Ce vezi acum este background-ul pe care îl vezi în mai toate videoclipurile mele. Dar după cum poți observa, a devenit un pic plictisitor și mai mult de atât, în ultimul timp am folosit acest colț ca bancul meu de lucru. Și de multe ori trebuie să ascund din videoclipuri dezordinea care se face de cele mai multe ori aici. Așa că am luat decizia să transform complet nu doar acest colț, ci tot biroul. Și m-am gândit că cea mai bună variantă de a începe este de aici. Această lună ar trebui să lumineze de jur împrejur, dar momentan se aprinde de la un întrerupător, nimic special. Așa că m-am gândit să transform întregul birou într-o cameră inteligentă. O cameră care atunci când intri în ea să te întâmpine, nu doar cu lumini, dar și cu o voce. Mai ales suntem acum în era în care AI-ul acaparează aproape tot, de ce să las AI-ul să acapareze când aș putea să-l invit la mine în birou? Așa că în următoarele episoade o să vezi cum transform biroul ăsta în ceva asemănător cu asta. Așa că dacă îți place această idee, nu uita să lași un follow pentru că doar așa poți să urmărești procesul.